Lumea pe scurt cu Ioan Ciobotă. Țările europene nu vor mai primi gaz, petrol și metale din Rusia dacă Rusia va fi deconectată de la sistemul SWIFT, scrie agenția TASS.com. Țările europene vor fi deconectate și ele de la bunurile Rusiei în caz că Rusia va fi deconectată. Ce este SWIFT? Este un sistem internațional de plăți, un sistem securizat de plăți interbancare. Nicolae Zuravlev, din partea Consiliului Federației, citat de agenția TASS, spune că acesta este răspunsul Rusiei în caz că Rusia va fi deconectată de la sistemul de plăți. Știți că războiul bate la ușă. Ne rugăm să nu fie război, să fie pace. Rușii au masat peste 120.000 de soldați la granița cu Ucraina. Ce doresc de fapt rușii? Ce anume cere Putin? Cere ca NATO să se retragă din țările care nu erau membre ale alianței înainte de 1997, respectiv inclusiv din România și Bulgaria. Dar mai mult decât atât, de fapt ce îl doare pe Putin este faptul că NATO insistă că și Ucraina și Georgia pot să devină membre NATO. Și atunci Putin se simte înconjurat. Are nevoie de un cordon sanitar de țări în jurul Rusiei. Acestea fiind datele, occidentalii negociază de pe poziții de forță, pentru că oricum ei nu sunt aici în zonă, România este în zonă și celelalte țări. Rușii negociază și ei de pe poziții de forță de asemenea. Cea mai mare amenințare a Occidentului în caz că Rusia invadează sau intră în Ucraina este că îi vor deconecta de la sistemul SWIFT. Și atunci nu vor mai putea face, băncile rusești nu vor mai putea face tranzacții internaționale, tranzacții cu alte bănci din alte țări. Dar rușii au și ei o contramăsură și anume vor deconecta Europa de la gaz, petrol și metalele care provin din Rusia. Oricum, situația este foarte complicată, sub nicio formă, prin amenințări, nu cred că se poate ajunge la ceva bun pentru nimeni. Nu doar că suntem în mijlocul iernii și dacă Rusia oprește rezervorul de oprește conducta de gaz, cam 30% din gazul Europei vine din Rusia, ceea ce ar fi poate catastrofal pentru multe țări din Europa. Dar cred că trebuie să se meargă pe negociere și mai lăsăm și noi un pic, mai lași și tu un pic, din moment ce ai scos ursul din bârlog, ursul rus, greu mai intră înapoi în țara lor. Deci dacă iese armata rusă și vine spre, apropo, și nu doar Ucraina este vizată, ci și Republica Moldova și România. Rușii se pregătesc într-un video prezentat de Europa Liberă, rușii se pregătesc să lovească bazele NATO din România. Cel puțin unul dintre oficialii ruși afirmă foarte clar că s-au pregătit cu rachete Iskander, care au o rază de acțiune de 500-600 de kilometri. De fapt, le lansează de pe avioane și atunci crește raza de acțiune la peste 1500 de kilometri. Într-un fel, România, Republica Moldova, Ucraina, toate sunt în ținta, în vizorul Rusiei. Doamne, aduc pace în această zonă. Occidentalii, pe occidentali și pe americani, nu interesează foarte mult, ei doar din birouri vorbesc, pentru că oricum ei nu sunt în mijlocul luptei. Pe Putin, din nou, nu-l interesează foarte mult, pentru că el își trimite soldații, însă România și Republica Moldova sunt cam la mijloc în acest posibil război. Doamne ferește-ne, rugați-vă, chiar rugați-vă pentru pace în această zonă. Un spital din Boston, din Statele Unite, a respins un pacient care avea nevoie de un transplant de inimă, cel puțin parțial, pentru că nu este vaccinat împotriva COVID-19, scrie BBC. Spitalul spune că, având în vedere lipsa de organe disponibile, facem tot ce putem pentru a ne asigura că un pacient care primește un organ transplantat are cele mai mari șanse de supraviețuire. Bărbatul în vârstă de 31 de ani are mare nevoie de o nouă inimă, dar spitalul l-a scos de pe lista lor, a afirmat tatăl bărbatului, citat de BBC. El a spus că vaccinul împotriva COVID este împotriva principiilor de bază ale fiului său și fiul nu crede în acest vaccin. Iar spitalul i-a refuzat transplantul de inimă pentru că nu este vaccinat, scrie BBC. Papa Francisc, citat de Reuters.com, le spune părinților să-și sprijinească copiii care sunt homosexuali, care sunt gay. El a afirmat astăzi că părinții nu ar trebui să-i condamne pe copii, ci să le ofere suport.
Da, cred că, într-adevăr, părinții care au copii în această situație trebuie să-i sprijine, dar cum? Nu afirmând că este bine ceea ce se întâmplă, ci în momentul când spui că homosexualitatea este normală și este ok, da, atunci trebuie să sprijinești, să susții copiii. Dar în momentul când afirm clar că homosexualitatea este păcat, este la fel ca și cum copilul ar fi, eu știu, dependent de droguri sau de alcool sau de pornografie sau de orice poate fi condamnabil. Să-i spui, da, și homosexualitatea, ai aceste înclinații, însă sunt păcătoase. Toate aceste înclinații sunt păcătoase. Tu ai nevoie de eliberare. Deci nu știu care era intenția papei, dar cred că este greșit să spunem, îi susținem pe copiii noștri indiferent ce ar face. Nu. În momentul când decidem sau definim homosexualitatea ca fiind păcat, atunci trebuie să le spunem copiilor sau celor implicați în așa ceva, ai nevoie de eliberare. Hristos poate să-ți aducă eliberare. Nu este bună starea în care te afli. Nu este bine. Direcția în care mergi nu este bună. Nu este bine ceea ce faci, ci ai nevoie să scapi din aceste porniri păcătoase. Și Hristos poate să-ți dea eliberare. Cred că asta ar trebui să spună părinții copiilor. Nu se încurajeze, cum spunea papa. Cineva a mucalit într-un mesaj pe WhatsApp, nu știu, autorul spunea, dacă, Doamne ferește, ne atacă rușii, vor veni și românii din diaspora să-și apere țara. Sau femeile vor cere egalitate cu bărbații pentru a merge pe front în mod egal, în bătaia puștii? Sau armata română va respecta toate criteriile de incluziune și va avea procente corecte de femei homosexuale, lesbiene și minorități naționale? Cei fără certificat verde vor putea să meargă la luptă împreună cu cei care au certificat verde? De asemenea, mai întreabă dacă există echipamente militare ecologice bazate pe materiale sustenabile, eventual reciclate? Câte grade încălzește planeta un eventual război? Și de unde se vor lua combustibil și energie pentru un eventual război? Și dacă sunt pregătiți psihologi pentru soldații români, americani, francezi, cărora rușii le vor răni sentimentele? Și ce se întâmplă cu cei care se vor îmbolnăvi? Dacă, Doamne ferește, începe un război, vor fi izolați 10-14 zile? Da, sunt întrebări puse așa în glumă, dar de luat aminte și pentru vremurile când nu se pune problema de un război. Google îi înșală pe consumatori, pe clienți, cu privire la modul în care profită de datele lor de locație. Scrie Washington Post citând procurorii generali din 4 state din Statele Unite care au dat în judecată compania pentru aceste practici. De fapt, ce se susține? Se susține că prin faptul că furnizezi datele tale către Google, primești reclame țintite. Și Google spune că nu folosește datele de locație ale utilizatorilor. Cu toate acestea, procurorii din Statele Unite susțin că Google folosește trucuri pentru a continua să urmărească locația unui utilizator. Și acest lucru are loc prin încălcarea flagrantă a vieții private și a legilor. Se arată în această motivare prin care, așa cum spuneam, Google este dată în judecată, scrie Washington Post. Site-ul tachimac.com, preluat de cotidianul.ro, scrie: Uniunea Europeană se prăbușește de la înălțimea propriei tiranii. Situația Brexitului și a Poloniei va duce la cazuri similare. În mod inevitabil, unele țări vor vedea asemenea momente ca pe niște ocazii de a pune sub semnul întrebării autoritatea guvernului Uniunii Europene de la Bruxelles și de a încerca să-l reformeze. Pentru birocrații Uniunii Europene de la Bruxelles, ce s-a întâmplat în Polonia nu înseamnă dezacord juridic, ci de-a dreptul erezie. În opinia lor, cetățenii europeni nu trebuie doar să se supună directivelor Uniunii Europene, ci să le fie recunoscători eurocraților, deoarece au o putere mai mare decât guvernele lor naționale și pentru că le spun cum să se comporte și cum să trăiască. Iar oamenii nu trebuie să aibă vreo obiecție, întrucât, în mod evident, în opinia eurocraților, oamenii sunt incapabili să se guverneze.
E site-ul tachimac.com, preluat de cotidianul.ro. Și aș adăuga eu, birocrații de la Bruxelles nu sunt aleși de cetățenii Uniunii Europene, ci sunt numiți acolo. Cercetătorii israelieni au descoperit celulele trădătoare ale sistemului imunitar, scrie revista Știri din Israel. O echipă de cercetători din cadrul Universității din Tel Aviv a reușit o descoperire care ar putea îmbunătăți tratarea tumorilor pe creier, în fața cărora până în prezent medicina modernă este neputincioasă. Este cunoscut faptul că celulele albe din sânge luptă împotriva bacteriilor și a infecțiilor de diferite tipuri, ducând în plus o luptă aprigă și împotriva celulelor canceroase de tipul glioblastom. În urma studiilor efectuate, cercetătorii au înțeles că aceste celule își schimbă comportamentul în decursul timpului. Din inamicii celulelor tumorale, ele devin prietenii cei mai buni ai acestora și în cele din urmă ajută cancerul să se dezvolte liber și chiar accelerat. Proteinele joacă un rol important în această schimbare comportamentală. Cercetătorii și-au publicat deja rezultatele extensive de laborator, stârnind imediat interesul în revistele în lumea de specialitate. Sperăm ca pe viitor să putem interveni, ca acest proces să fie stopat, afirmă cercetătorii. Dacă reușim să determinăm aceste celule să nu schimbe tabăra, celulele albe, în lupta împotriva cancerului, atunci pacienții afectați ar putea avea o altă perspectivă decât un curs inevitabil fatal al bolii, mai scrie revista Știri din Israel. Interesant acest comportament al celulelor albe care schimbă tabăra și trec de partea dușmanului, trec de partea celulelor canceroase. Și cred că este foarte importantă această descoperire pentru medicină și pentru tratamentul tumorilor pe creier. Pastorul Teofil Ciortuz în revista Speranța din Australia scrie: în fiecare zi apar 1000 de biserici noi pe întreg pământul, în fiecare zi. Dar în fiecare zi dispar 4000 de biserici de pe întreg pământul. Deci apar 1000 noi și dispar 4000. La începutul anilor 1900 erau 27 de biserici la 100.000 de locuitori. Acum sunt doar 10 biserici la 100.000 de locuitori. Creștinismul occidental este atins de agonia unui om care așteaptă să moară, mai scrie pastorul Teofil Ciortuz. Și aș încheia rubrica de astăzi cu o meditație intitulată Povață, semnată de Licuța Pântia. Ai grijă ce spui, ai grijă ce faci, ai grijă la gânduri când suferi și taci. Ai grijă durerea să nu împarți oricui. Ai grijă puterea să nu scapi haihui. Ai grijă cu cine în viață pornești. Ai grijă în suflet pe cine primești. Ai grijă de trupul cel ai împrumut. Ai grijă de timpul ce nu-i de pierdut. Ai grijă de aer, de cer, de pământ. Ai grijă de suflet, de tot ce-i mai sfânt. Ai grijă urmașii atent să ți-i crești. Ai grijă ce fel de exemplu le ești. Ai grijă prieteni să ai potriviți. Ai grijă dușmanii să știi să-i eviți. Ai grijă lumina să nu pierzi dormind. Ai grijă de tine să nu mori trăind. Ai grijă speranța să nu pierzi nici când. Ai grijă iubirea să nu scapi visând. Ai grijă greșeala să nu o renegi. În viață ce semeni, aceea culegi. Cu aceste versuri scrise de Licuța Pântia, închei rubrica Lumea pe scurt de astăzi. Aveți grijă! Dumnezeu să vă binecuvânteze!